Salutare! Aș vrea să schimb astăzi LED-urile de la plăcuța de matriculare. Ceva nu a mers bine data trecută. Prima dată trebuie să scoatem acest mâner. Apoi avem aici două clipsuri. Și acum tragem de aici. Aici sunt becurile de la flăcuță. LED-urile acestea nu sunt bune, am să le schimb. Și acesta. Am să le fac proba. Cred că trebuie puse invers. Și acum să le montăm înapoi. Să punem înapoi capacul. Și mânerul. Clipsurile. Și asta e. Mulțumesc de vizionare.